Servus, Liviadora sunt. Cum îi cheamă pe puii de la ecarisaj care sunt de la tine? Onia și Odi. Ok, că mi-a scris Alina Banu aseară, nu știa cum îi cheamă. Nu știa dacă au nume. Boxa 51. Ok. Dacă se poate și poți să-mi faci un apel, că le fac acum un filmuleț. Da, mi-am găsit eu al meu. Nu mai trebuie. Le fac acum un filmuleț în țarc. Știi? Și... Da, nu știu cât stau pe aici, că mai vin niște prieteni și o să zic la cineva să mă înlocuiască. De aceea vreau să fac acum câteva filmulețe să... Știi? O să-l rog pe... Da, poți să-i lași și prin curte. Pot să-i lași și prin curte, numai că vreau să le fac așa un filmuleț în grup, în țarc, să se vadă că sunt cuminței și, știi, se joacă și sunt liniștiți. Păi chestia că eu vreau să mă duc până în oraș să mă tund, dar nu știu dacă ajung. Dar mai vine o prietenă cu soțul ei la mine astăzi și nu știu. Nu merge. Nu cred că... Bine, se joacă, mănâncă bine. Mai, încă nu. Cu vaccinul încă nu. Dacă nu, o să aștept până vine Alina Totoian. Dar cred că astă seara e acasă. Știi? No, dacă nu... Nu știu, Peter are Primo Dog. Dar îs ale lui, adică el asta folosește mai nou. Nu știu. Nu.